Salut, prieteni! Episodul cu numărul 29. Wow, are voce! Ce am făcut în ultimele 2 episoade? Ei bine, am făcut o mare prostie cu microfonul. Am uitat să selectez inputul roșu din PC ca fiind microfon. L-am lăsat pe boxe pentru că le schimb între ele, căștile cu boxele, și salvând pe aceeași salvare pe care am avut-o de la episodul 20 și 26, nu am putut să reiau ca să fac episoadele, așa că îmi pare rău. E bine, hai să ieșim din Valea Minelor, pentru că am terminat cu misiunile aici, și să luăm ochiul Inos, da? Cam asta a rămas de făcut. Luăm ochiul lui Inos, bătem niște dragoni, pac, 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 terminăm jocul rapid, capitolul 3. Hai să vedem ce creaturi noi mai apar, cu cine mai bătem. Arbora asta de pirat îmi dă protecție la foc, îmi dă o pulă. Da, o las pe asta. Ce a mai rămas de făcut? Așa. What the fuck? Mi-a rupt curul. Ia. O, mă. Nebunise, sărea într-una. Hai să băgăm un ac, da? Mai am ace? Vindecat complet. Bun. Ei bine, aici o să ne bătem cu niște băieți noi, da? Hai să vedem ce au de zis. We have caught you in our trap, and now we shall destroy you. Căutător. Îi bătem ușor. Momentan. Hai să-mi iau un arc mai bun să vezi că le dau câte 2 bucăți. Cavaler mort. Zic că ai goblin berry. Hai, ești sărac. Dar nu-i problemă. Ne luăm o armură nouă acum și o să fim mult mai rezistenți. Deci asta e o piatră de teleportare pentru fix aici, da? Pentru fix aici. Uitați, pentru locația asta. Au apărut creaturi noi pe aici? Ar fi trebuit, da? Dragon Snapper, da. You're finally back. You have to go see Zardes right away. There's a problem. That I certainly believe. All hell's broken loose since you left. Talk to Zardes. He's waiting for you. Zardes gave me this rune for you. It'll help you get to him faster. We'll meet again there. Ați văzut, da? Deci, în afara faptului că am primit runa asta, hai să deschid totuși și săculeții ăștia de piele pentru... Oh, l-am deschis pe la Diego. 2000 de aur. Asta îl dăm noi. Din păcate l-am deschis pe la Diego, dar nu-i problemă, că îi dau bani direct. 21.000. Cu ce mai vând eu ei după aici? Ar trebui să mai... să fac ceva bănuți. Asta e Lugon, da? Săculețului ăla 50 sau 25. Asta care naibii e? Săculețul de pielea lui Gorn, da, ăsta era ăla lui Gorn. Și o să mai rămânem doar cu 20.000, dar asta abia în capitolul... În capitolul 3 o să rezolvăm problema asta. Hai să mai scot din chestiile astea. Și să mergem la Zardes. Spre Zardes. Ce are Zardes? Zăziste. Cine a chemat așa deodată? Ce a mai aflat el? După care mergem în oraș să vorbim cu Lordul Hagen. Salut! Hey, you! I've explored the unknown part of the island. And what did you find? It was all about a mighty artifact, the Claw of Beliar. The Claw of Beliar? Where is it now? Do you have it on you? Yes, here it is. How very interesting. This weapon can be of great use to us, but it is also extremely dangerous. Take good care of yourself, and above all, don't lose it. I'm back from the Valley of Mines. High time, too. What did you see? You were right. The land's been overrun by an entire army of the enemy. Orcs are besieging the castle, and dragons have laid whole areas to waste.
It won't be long before they attack Corinus, if I'm not mistaken. Lester said you wanted to see me at once. What the hell has happened here in the meantime? The enemy has learned who you really are, and that you're planning to get hold of the Eye of Enos. He has recognized the threat. It has forced him to leave his cover and openly attack. The game of hide and seek is over. Yesterday, nobody knew what the enemy's attack would look like. Now it has become only too obvious. I was attacked by magicians in black robes. The enemy has many faces. The Seekers are one of them. They're really the ones who prepare the ground for the enemy. They have taken up their positions in strategic places and are now only waiting for an opportunity to spring the trap. Stay out of their way. They are very powerful magical beings, and they will try to deter you at any cost. I finally got the proof that Lord Hagen demanded of me. What proof is that? I received a letter from Garand, the commander of the Paladins in the Valley of Mines. In it, he asks for reinforcements. That should be enough to convince that militant warhorse. Well done. What will be the next step now? Go and bring Lord Hagen the letter from Garand, so that he may grant you access to the Eye of Enos. Then go to the monastery and talk to Pyrokar. He must give you the eye. Nothing is more important than getting this artifact away to safety. Go now before it's too late. The enemy will also try to lay his hands on it. Am înțeles. Ia stai, dacă tot sunt aici să bag și un pic de somn, să pe viața că o să mă bat cu 2 wargi. De câte țin eu minte și e cam periculos să mă bat cu wargii respectivi. Cred că o să-mi pun armura de bandit, ca să nu mi-o iau. Deși parcă presimt eu că mi-o fur. Nu știu de ce, dar simt eu așa că mi-o iau. Hai să văd totuși, poate nu mi-o iau. Deci, unul la mână. Armură de bandit, checked. Nivelul de strictețe 5. Salvăm. Hai că salvez aici, poate mai am vreo problemă. 29. Și să scot arcul la ei, că doar cu arcul meu. Mamă, cât damage dau fraierii ăștia. Și cu ocazia asta punem și armura înapoi. Piele. Și acum să băgăm la bucată puține de viteză. Mai am 11. Să mai întorc să mai iau. Când îmi aduc aminte, bineînțeles. Fac și o puține. Eu sigur mai dau de seekeri pe aici. Cu seekerii sunt foarte dificil de bătut cu arcul. Și o să am grijă cu ei. O să încerc să-i bat doar cu sabia asta momentan, care o am acum. Gheara lui Beliar. Pentru că este foarte bună. Field Raider, bun. Căutător, acolo. Ia să vedem, asta vrea să bată cu mine? Da. Bun. Pe ăștia mai găsim puțin de viteză, da? De-aia sunt... De-aia trebuie să-i bătem. Pentru că faptul că dau experiență multă. Altceva, ce mai de bătut? Mai apar creaturi pe aici, nu? Încă te țin minte. Care să mai bat fraierii ăștia, nu? Chiar nu? Da. Ăștia alții care sunt unii care să ia de mine. Așa imediat cum mă văd. Și mai sunt și ăștia alții care mă bag în seamă. Ăștia sunt mai nesimțiți și trebuie să le dau cu arcul. Cât le dau 4 săgeți, nu? Bun, și atât. Cât de loc. Hai să merg rapid la boss first, să-i dau pilele. Și ce am mai găsit?
După care, înainte să mă duc la Lord Hagen, vreau să mă duc la închisoare acolo, pentru că o să vedeți voi imediat care e faza. Să-mi iau o armură mai bună. There you are again. I've got a few skins for you. Wolf skin, that's good. A warg skin? Those good work. Bine, ce mai Show me. acolo și ție. Un arc mai bun. Nu, asta l-ai mai avut. L-am și eu de fapt. Centură de dexteritate 10. Asta o să cumpăr acum, pentru că am nevoie de ea. Cât am? 125. Parcă mai apare o centură. Uite pe Diego. Good thing you're here. You need to help me. What is this about? A lot of things have changed since I left here. I have to get back on my feet somehow. What's the problem? I have to get into the upper quarter. But I'm not a citizen of the town, and I don't have enough money to bribe the guards. That's where you come in. So you want me to lend you some gold? Nonsense. I've got some gold. A whole lot of gold, even. Unfortunately, I don't have it with me. You need to go fetch my gold for me. Ok. Okay, I'll help you. Well, listen. Back when the barrier was still in place, I hid a small treasure. It's been quite a while. That's why I forgot to take it with me. And I can't leave here at all at the moment. To cut a long story short, you must go to the Valley of Mines for me and fetch my gold. Where's the gold hidden? Directly at the trading square, above the abandoned mine. It's in a leather satchel. But don't forget to check that it's the right one, so you don't walk all that way for nothing. How can I recognize it? It's full of gold. A whole lot of gold. I'll try to find your gold. Just do it. That's enough for me. I found your gold. Great. Show me. Very good. Gerbrant had better watch out now. Listen, I still need to take care of the guards. I want you to take this letter to Gerbrant. He is one of the fat merchants in the upper quarter. Give him my regards. I'll meet you in front of Gerbrant's house then. That's all just gossip. Nu i-am dat banii lui ăsta, mă? Ah, ba da, i-am dat. Hai să merg întâi la... Să merg întâi la băiatul ăsta. La Lord Andre. Și pe lângă asta să văd dacă mai apărut zuris, poțiuni de dexteritate, goblin berry. Să mai fac niște dexteritate, totuși. Prea puțin. Nu. Va fi ușor să-i fut poțiune. Asta are o poțiune de căcat. Show me your... Poțiune de mană. Ăsta mai puțin de mană are, mă? Ah, nu, a avut de strength. Ultra luminii, ba. Prostii. Everybody knows by now. Now that's typical. Cel mai rău ca să iau poțiune. I won't tell her a thing from now on. That's not De what I aceea am heard. furat. He simply Poțiune de mană talks too pulă. much. You Credeam don't că eu say. fur și eu pe aia ca lume. If I hadn't seen it with my own eyes. I can't take care of everything. Hai repede la Lord Andre, pentru că unul din mercenarii noștri a fost închis. O să vedem imediat de ce. Voi, eu știu. Sau poate și voi știți. What do you want here? You haven't come to get your buddy out of here, have you? Forget it. As soon as I raise the alarm, the boys will be here in an instant. And then, we'll have us some minced mercenary. Dai, trec, mai de așa. Simplu să-i fur banii. Deci înainte să vorbesc cu el, îi fur banii, da? How come you're in the slammer? Those swine have thrown me in the hole. I'm supposed to have murdered a paladin. But I didn't do it. They're only trying to frame me. Why would they do that? How would I know? You've got to get me out of here. Talk to Lord Hagen. Tear down the wall. Who cares? Just do something. Deci, bine știți, e firarul de la ferma lui Onar. What happened? I went downtown with Hodges to buy some supplies for our boys.
Suddenly we heard a loud scream and the sound of running feet. Get to the point. We knew at once that something had happened and that they would grab us at once if they saw us there. We ran like hell, then just before we got to the city gate, I tripped and sprained my ankle. The rest is soon told. The militia was on me at once and they threw me straight into this hole. Who was murdered? I have no idea. One of the paladins. I don't know them. Have you got a name? Some Lothar, I think. Well, I don't know. I'm not really sure. You had better ask Lord Hagen. He knows all the details. Lothar, da, tipul ăla care ne-a oprit când am intrat în oraș. Do they have any evidence against you? They say they have a witness who recognized me. Well, do you know who the witness is? No, all I know is that he's lying. Who's leading the investigation? Lord Hagen himself. Since the victim was one of the paladins, this falls under martial law. What does that mean? That's easy to guess. If I don't get out of here, they're going to let me swing without further ado. You've got to help me or there'll be a war. Lee's not going to take this lying down. You can figure out for yourself what that means. Hai să mergem să vorbim cu Lord Hagen. Da? Să vedem ce s-a întâmplat. Că ăsta sigur n-a omorât pe nimeni. Și încearcă să insceneze crima. Who treacherously murdered the paladin Lothar has been condemned in the name of Inus. Așa, stai să merg până la... Cum-l cheamă? La băiețică ăsta de aici, care face poțiuni. Poate are și el un goblin berry de vânzare pentru mine. Ia zi-mă, băiatule. Hey, you! Riscant să-i fur banii. Show me your... Goblin berry. Lăprișul regelui, l-am luat. Deci am de 2 poțiuni acum, da? Una. 2. Hai să le beau rapid. Plus 3. Plus 3. Și dacă pun centura de dexteritate acum, voi putea să por, dar nu trebuia să iau arcul de la ăla. Ce prost sunt. Nu să caut o armă la băieții ăștia de Trading Square de aici. Hai să vorbim. Unul la mână cu Gerbrand. Să-i zicem ce s-a întâmplat. Hey! Dă bani cu acei tăi. Diego says hello. What? Who? What Diego? And he wants me to give you this letter. That can't be. No. I'm a goner. Is he in town then? Who? Diego, of course. Yes, I'm gonna meet him here shortly. Oh, this is the end then. All is lost. I've got no time. I need to get out of here. Quick! If he finds me here, I'm done for. S-a panicat și tot merge ca un șef. I've been to the Valley of Mines. And? How's the situation there? The mines are all depleted. There's barely more than a few chests full of ore. It's hardly worth digging for that. That can't be true. That means I'm ruined. Spăliți de piele. Asta i-am furat lui ăsta. Sunt plin de chestii, trebuie să vând. Pește ușor. 3 obiecte, 13 racle. La fel. 20.000 de bucăți de aur. Vorbesc cu Lord Hagen. Da, înainte să vorbesc cu Lord... Nu, hai să vorbesc cu Lord Hagen. I bring you news from Garand. Here, he gave me this message for you. Our situation is worse than I had feared, but report to me on the situation in the Valley of Mines. The paladins are holed up in the castle in the Valley of Mines, surrounded by orcs. There were many casualties in the prospecting operations, and there's barely any ore left. Well, I should say that without any help, the lads are lost. That's how it looks.
I shall find a way to rescue this expedition. You have done much for us. Enos will thank you. I'm not all that interested in his gratitude. I want his eye. Yes, of course, I stand by my word. Take this letter. It will open the monastery gates to you. Speak with Pyrokar, the highest fire magician, and show him this authorization. He will grant you access to the Eye of Enos. One more thing before you go. Take this rune as a token of my gratitude. It will take you safely back to the city whenever you want. Deci, am mai luat o rună, da? Hai să vorbim despre I Bennett. need to talk to you about Bennett. But that's the mercenary who murdered one of my men. How come you're so sure that Bennett is the killer? We have a witness. As you can see, there is no doubt about the mercenary's guilt. Who is that witness? Cornelius, the governor's secretary, saw the murder. His description fits Bennett, no doubt about that. As far as I am concerned, that settles the matter. The mercenary will hang for treason. Hai să nu ne grăbim. Hai să nu ne grăbim. Și să vorbim cu Cornelius ăsta, da? Sigur, minte fraieric. Va fi riscant să-i fur cartea. I-am luat direct cartea fără să mai stau la discuții cu el. A, nu e asta. Jurnalul lui Cornelius. Dacă Larius continuă așa, voi avea grijă la altă poziție. Ceva ciudat mi s-a întâmplat seara trecută. Am fost vizitat în casă de unul dintre acei tip blugă neagră de care am auzit așa de mult în ultima vreme. Nu eram foarte agitat, chiar dacă ei ar fi trebuit să fie cei răi. Aproape simțeai puterea pe care o aveau acești oameni, dar vocea lui era calmă, ca și cum ar fi vrut să te facă să ai încredere în el. El mi-a oferit 20.000 de monede de aur ca să mă asigur că unul dintre mercenari ajunge la închisoare. El a spus că voi ști la ce se referă atunci când o să se întâmple. Bineînțeles că am fost de acord imediat. Mercenarii ăștia nu merită nimic mai bun. În cazul în care nu ar fi fost vorba despre ei, ar fi stat foarte bine aici. Și aurul mă va ajuta să mă las de lucruri și să am o pensie acceptabilă. S-a întâmplat. Au arestat unul dintre mercenari. Ar trebui să fie ușor să-mi țin gura. Aha. Deci nu mai băgăm pe ăsta în seamă că i-am furat deja jurnalul. Și hai să vedem, să arătăm ăsta că am mințit. Cornelius lied. How did you know that? Here, I've got his diary. Everything's in there. That slimy little criminal! In view of the new evidence, there is nothing else I can do. By virtue of the office granted me by king and church, I declare that the prisoner Bennett is exonerated of all charges and is thereby a free man. Cornelius is to be taken into immediate custody for perjury. Te-a prins, fraiere. Hai să mergem la sala Andril, după care rapid să luăm armura nouă de la mercenari, pentru că este foarte bună și chiar o vreau. Ălul ăsta mai apărut în inventar. Riscant să-i fur bani, e ușor chiar, nu e riscant. Show me your way. Sunt tot acceptate 10, o am deja. Arta apărării sudice. O iau acum, că tot am destui bani. Și mai fac oricum o grămadă că nu o să fac rost de Dragon Skills. I've heard you were with the Paladins in the Valley of Mines. I'm impressed. You should take your time and browse my goods. Right now, I have a very special potion to offer. Ușor să-l fui, nu-i fur cheia lui ăsta că... Show me. Poțiune de dexteritate. Bun, mă! Chiar asta voiam. Poțiune de dexteritate. Și cât am acum? 134. Nu mai îmi trebuie foarte mult și ajung la 160. Băgăm o poțiune de viteză să ajungem mult mai repede la... O să mă sui aici? Ba pot, cum să nu pot. Hai că nu-mi rup gâtul până aici. Și să mergem repede la... Asta cum îi zice? La mercenari. Care merge să luăm campionul Enos. Dacă mai apucăm să luăm și pe ăla.
Dar nu cred că mai apuc în episodul ăsta. În fine, important e că ajung să iau armura aia nouă. Și cum uite, seeker. Trebuie să bag cu puțin de viață ca să mă bag cu seeker-ul ăsta. Nu, cu acei fraieri. Zău! Mamă! Mai îmi dădea una ăsta. A apucat el să dea cu Firestorm min. Jegul pământului. Pentru asta trebuie să bag o de-asta de viață plină. 31 de puncte de învățare. Să mă apuc de dexteritate. Să continui cu dexteritate sau să mă apuc de arme de arc. Cred că o să mă apuc să trag cu arcul. Dar până atunci... să trag în fraierul ăsta. Mai dau de o grămadă de ăștia. Să scot arcul ca să fiu sigur. De fapt că îi văd. Ia uite-i. Ia uitați-vă, deci câte bug-uri proaste. Deci nu puteam să mai trag în el. Dădeam click și nu ridica arcul, nu pregătea arcul să trag în el. Dă-te pisici de aici, de joc. Îmi faci să mor, hai să salvez, că sigur. Poate, sigur pățesc ceva. Aha, încă 10.000 până fac nivel. Mult. Mai am de bătut seekeri. Sper să mă ajute asta cu ceva. Mai sunt câțiva pe aici. Cel puțin 3 sau 2, cel puțin 2 știu sigur că sunt. Uite unul aici. Și pe ăștia vreau să-i bat cu sabia asta, că altfel mi-a prea mult damage. Ia să vedem, ăsta se ia de mine? Sau trebuie să-l bag eu în seamă? A, se ia de mine. Bun. Puțin de viteză vreau, mă băieți, nu de viață. Câtă viață mai fac rost. O să curăț și restul hărții, sper. Cât mai curând. Deci da, luăm armura, după care încheiem și episodul ăsta. Salut! Man, and here I was thinking they'd really hang me. Well, it worked all right in the end. You can say that again. You should have seen the face of the soldier when he had to let me out. He was so scared, he almost did it in his pants. Which reminds me, I've got something for you. What do you mean? A present. What present? We have heard of the dragons that are said to be in the valley. They're really there. All right, I believe you. At any rate, some of the boys have decided to go into the valley as well. They're planning to tidy up in there. What's that got to do with me? I've developed a new type of armor, Dragon Hunter's armor. It's sturdier and lighter than traditional armor. Since you're the one who saved me, I want you to have the first piece. It's a gift. I thought you might want to be in on the fun. You're gonna need the right equipment when you go down to that valley. Also, I'm interested in dragon scales. Genuine dragon scales. I shall pay you a good price for them. How much do I get per scale? 200 gold pieces. Mersi. Ia să punem armura asta, din cât de bună e. 100, da? Protecție. Ba chiar 50 împotriva focului și 25 împotriva magiei. Deci suntem bine cu asta. Bine, noi ne vedem în episodul cu numărul 30. Trecem la 3. Vă salut, la revedere!